Salutare! Astăzi vom vorbi despre terapia prin artă. Ce este terapia prin artă și cum ne poate ajuta să combatem stresul și anxietatea? Dana Alma o să ne propună niște exerciții practice. Să începem! Vă salut și eu în astă seară și mă bucur că stăm și povestim despre lucrurile astea, să ne aducem o oarecare stare de bine, o oarecare ușurare a tuturor nebuniilor prin care trecem. Fiindcă, uite, perioada prin care trecem s-a dovedit a fi neașteptat de lungă și de solicitantă. Astfel încât, din punctul meu de vedere, orice metodă sănătoasă prin care putem să dăm jos o parte din greutatea pe care o purtăm cu noi zi de zi, e chiar demnă de a fi luat în considerare. De aceea eu vă propun astăzi să combatem stresul și anxietatea prin terapie și consiliere prin artă. Este bucata care stă la sufletul meu. Și vreau să vă spun așa, că terapia și consilierea prin artă sunt o ramură demnă de luat în considerare a psihoterapiei, pot fi văzute ca un tratament neinvaziv și sunt foarte, foarte eficiente pentru oricine experimentează tot fel de dificultăți medicale sau sociale sau psihologice. Iar scopul suprem este ca persoana care apelează la această metodă să-și îmbunătățească considerabil starea de bine, să reușească să-și exprime trăirile, să-și exprime emoțiile non-verbal, prin desen, prin culoare, prin forme, prin simboluri, să-și restabilească încrederea în sine, să-și reclădească calmul și echilibrul interior. Producerea de artă într-un context specializat cu un terapeut sau cu un lucrător prin arte combinate sau un consilier face posibil accesul la zone foarte adânci, la stări și emoții și sentimente care nu pot fi exprimate cu ușurință în cuvinte. De aia în artele vizuale se folosesc multe materiale, precum pensule, acuarele, vopsele, culori, carioci, cretă, hârtii colorate, tot felul de lucruri. Pe de cealaltă parte, este important să se știe că în art-terapie concentrarea nu este pe produsul artistic final. Deci nu ne minunăm de capodoperă, ci pe procesul de creație, care este vindecător în sine. Astfel se pot activa resursele individuale pentru optimizarea stării de sănătate, pentru a facilita și a exprima chiar traume și pentru a ieși din autopercepția de bolnav care nu mai este integrat în societate. No, oricum, terapia prin artă vine în completarea altor procedee medicale și psihoterapeutice acolo unde este nevoie. După cum spuneam, terapia prin artă este expresia sentimentelor și a stărilor în care tu ești expertul. Nu este nevoie de o comparare sau o judecare a operei finale, este un proces de creație ce exprimă starea interioară și anumite sentimente și poate anumite blocaje care sunt acolo foarte adânc stocate undeva. Iar odată întărită, de exemplu, relația dintre client și terapeut, există posibilitatea ca prin desenarea sau pictarea unei imagini să apară o mulțime de detalii care pot duce ulterior și la verbalizări și explicații care determină un insight, un moment din acela, aha, acum îmi dau seama. Da, iar prin art-terapie se declanșează un proces care include ambele emisfere cerebrale, se întărește legătura dintre partea stângă și partea dreaptă, între gândirea analitică și critică și pragmatică și imaginație, reflexie și creativitate. În timpul
creației suntem foarte concentrați la ce facem și deci foarte prezenți în momentul de aici și acum. Antrenăm toate simțurile în această experiență, iar concentrarea pe material, pe textură, pe formă, pe culoare, pe model, ne dă un sentiment de relaxare care ajunge așa să liniștească organismul, să-l aducă într-o stare în care e absolut capabil să secrete serotonină și dopamină, hormonii fericirii, să scadă ritmul respirației, pulsul, tensiunea arterială. Deci e o senzație extraordinară, iar chiar s-a dovedit faptul că dacă stai și colorezi doar 20 de minute pe zi, poți să ai beneficii enorme în ceea ce privește starea de calm, de prezență, răbdarea, nervozitatea și se îmbunătățește chiar și, cum zice, insomnia. Prea ne trăim viața în fiecare zi așa după ritmul și evenimentele care apar în jurul nostru. Și cu cât imaginile pe care ni le formăm sunt mai frumoase și mai colorate, mai vesele și mai cutezătoare, cu atât vom avea o viață mai bogată și mai echilibrată și mai armonioasă. Nu e sănătos pentru nimeni să se lase pradă numai imaginilor create în minte dezastroase și dramatice. Eu nu spun că nu există întâmplări în care chiar evenimente sau situații în care e greu, dar totdeauna există o luminiță, ceva bun de învățat, ceva altfel de văzut. Trebuie doar să ne situăm pe poziția în care ne schimbăm puțin perspectiva și devenim proprii noștri observatori. Iar arta poate face acest lucru. După cum ne-a pus bazele teoretice Alexandra legat de frică, anxietate și stres, știm ce se întâmplă în corpul nostru, dar ceea ce mai vreau eu să subliniez este că toți avem acea energie adaptativă care reprezintă capacitatea de a face față unei solicitări sau unei modificări a așteptărilor. Ca urmare, depinde doar de noi să ne învățăm să ne eliberăm de stres. Există multe metode de combatere a stresului, care de multe ori se întrepătrund, dar și nu e neapărat necesar să alegi doar una în defavoarea celeilalte. Sfatul meu este să folosești tot ce simți că ți se potrivește, că te ajută să devii mai fericit, mai calm, mai echilibrat. Sunt foarte multe exerciții și eu vă propun aici doar câteva la care m-am gândit și care se pot face chiar singur acasă sau oriunde și oricând ai nevoie un pic de o centrare, de o liniștire, așa, sau de un punct de plecare, să zicem, într-o discuție cu un terapeut pentru eliberarea emoțiilor și chiar construirea relației terapeutice. Un exercițiu la care m-am gândit este să-mi recunosc și să-mi înțeleg emoțiile. Prin acest exercițiu ajungi să-ți cunoști și să-ți recunoști, să-ți denumești și să le gestionezi, să conștientizezi emoțiile și să-ți dai seama de ce, când și unde se reflectă ele în corpul fizic. Ca urmare, ajungi să te cunoști mai bine. Exercițiul nu e greu, dar este intens. Ai nevoie doar de o foaie de hârtie și un creion. Îți iei foaia și scrii frumos sus. De exemplu, simt frică atunci când. Și completezi propoziția. După care poți să răspunzi la niște întrebări ca să clarifici lucrurile. Și zici, în ce parte a corpului simt frica? Ce culoare are frica mea acum? Ce fac atunci când îmi este frică? Ce fac ceilalți când îmi este frică? Ce ar putea să facă ceilalți când îmi este frică? Cum îmi trece frica? Ce m-ar ajuta să-mi treacă frica? Iar într-un final poți să o desenezi. Poți să o desenezi așa cum ți-o imaginezi tu. Faptul că ai desenat-o și ai dat o formă
te ajută să o privești cumva în ochi. Te ajută să negociezi cu ea. Și asta nu înseamnă neapărat că ea dispare, cât înseamnă că poți să-ți desfășori activitatea chiar alături de acea frică, care se poate micșora. Eu cred că e un exercițiu foarte bun de făcut pentru fiecare. Un alt exercițiu foarte frumos și care mie îmi place extrem de mult este desenarea și colorarea mandalelor. Mandala în sanscrită înseamnă și cerc și centru și ca simbol reprezintă universul, cercul divin al perfecțiunii. Mandalele au o anumită simetrie care se concentrează pe punctul central, esența tuturor lucrurilor, punctul de forță și echilibru. Scopul lor original a fost crearea lor și contemplarea lor pentru a iniția meditația, pentru a iniția contactul cu sinele. Iar lucrul cu mandalele ne deschide calea către a simți, a exprima, a aprecia armonia și frumusețea din interiorul și din afara noastră. Din punct de vedere structural, mandala stabilește ordinea și echilibrul. Din punct de vedere al conținutului, sunt relatate povești despre viață în general, despre propria viață, despre problemele importante ale momentului, despre ce ne preocupă cel mai mult. În budism, realizarea acelor mandale mari, complexe, pline de detalii, iar apoi suflarea lor, distrugerea lor, reprezintă un ritual care îți deschide ochii asupra efemerității lumii materiale. E foarte frumos. Eu am colorat niște mandale și am avut șansa să le fac chiar pe sticlă, sub formă de tablou. Asta doar așa ca să aveți o idee ce înseamnă și cum se pot face. Foarte frumos asta. Îmi plac. Și vă garantez că în momentul când stai și te concentrezi pe a le colora sau a le desena, se induce o stare de calm extraordinară. Alt exercițiu pe care m-am gândit să vi-l propun este cel de meditație prin artă, desenul meditativ. Și acest exercițiu se referă la un desen meditativ care se realizează printr-o înșiruire de forme, care pe de o parte îți concentrează atenția la modelul ales, la formele desenate repetitiv într-o anumită ordine, iar pe de altă parte îi dă libertate minții să se relaxeze fără să fie concentrată pe un gând anume sau pe o problemă efectivă. Este ca și cum mintea se destresează, se limpezește, primește claritate. E fabulos. Acest exercițiu se poate face în mai multe feluri. O să vă propun astăzi doar 3 feluri și mai putem discuta. O modalitate ar fi să-ți alegi 5 forme preferate, să zicem pătrate, puncte, triunghiuri, dreptunghiuri, și să începi să umpli de sus în jos o pagină cu aceste forme, indiferent de dimensiune sau de așezare. Uite, o să vă arăt aici o pagină pe care eu am umplut-o. Da? Cum să vă arăt să o vedeți? Se vede? Da, se vede foarte bine. Ok. Prin acest exercițiu obții o liniștire a gândurilor, o concentrare pe momentul prezent, un anume soi de claritate și detașare de problema care ți-a cauzat stres. Stai și faci forme. E un moment de pură meditație. Altă modalitate de a face exercițiul acesta ar fi să împarți pagina prin niște linii drepte ce se întretaie și să umpli fiecare spațiu obținut prin acea întretăiere cu diverse forme, de exemplu linii drepte, hașuri, linii curbe, cercuri, pătrate, orice ar fi. Frumusețea este dată de faptul că, fiind un model abstract,
nu e nevoie să fie conform cu nimic din realitate. Nu trebuie să redea ceva anume, iar foaia de desen poate fi chiar și rotită de mai multe ori, astfel încât nici măcar orientarea să nu fie fixă. Prin asta obții un nivel crescut de adaptabilitate, o formă de acceptare, o altă perspectivă. Deci am împărțit foaia în mai multe și am început să umplu, iar nu se întâmplă nimic dacă o rotesc. Ba din contră, văd alte și alte oportunități. Da, îmi place ideea asta de a vedea alte perspective. Și că nu trebuie să existe un tipar și da. Fără să fie un tipar. Pe mine numai ideea mă relaxează așa. Un alt fel de a face același exercițiu este să pui creionul pe hârtie și să faci o linie curbă, dreaptă, fără să ridici, până când ai umplut spațiu cu diverse modele și linii, forme abstracte, fără nicio regulă, iar apoi să începi să te uiți și să vezi ce imagine îți sare din acele linii sau unde și între ce spații vrei să umpli cu desene micuțe care să îți necesite doar, răbdarea și să meargă mâna. Să meargă mâna. Iar în felul ăsta poți să găsești tot felul de soluții creative, poate chiar nebunești, dar care să te ducă mai apoi pe un drum care să te îndemne la ceva acțiune. Hai să fac ceva. Iar există variante și variante. Poți să vezi fluturi, poți să vezi flori, poți să vezi frunze, poți să vezi fețe și mașini și animale și orice ar fi. Toate aceste exerciții au avantajul că sunt la îndemână, nu necesită cine știe ce mari resurse și spații, eventual doar un carnețel și un creion, astfel încât ori de câte ori ai nevoie de un moment de pauză, de recentrare, de eliberare de tot felul de gânduri anxioase, începi și desenezi. Sunt foarte relaxante și reprezintă ancore în momentul prezent. Ești foarte atent la modelul repetitiv, care, deși nu e greu, e bine structurat și ales intenționat, dar îți lasă totuși libertatea să evoluezi intuitiv, fără judecată și fără finalitate neapărat. Alt punct pozitiv este reprezentat de faptul că nu poți face nici o greșeală și chiar înveți să accepți micile nepotriviri pe care poți să le incluzi în rezultatul final, sporindu-ți astfel capacitatea de adaptare creativă. Astăzi, asta am vrut să vă povestesc. Super, super. Îmi place foarte mult ce ne-ai propus. Și chiar mă gândeam, știi că uneori e ca și cum, deci prin exercițiile astea, cel puțin mie așa îmi dă senzația că reușim să ne mutăm un pic din pilotul ăsta automat pe care suntem tot timpul și devenim mult mai prezenți așa. Adică mi-aduc aminte că, știi, când veneam la tine și făceam tot felul de desene și ne făceam pe mici artiști pe acolo, că era un pic de rezistență, așa, hai să pictăm, păi ok, dar eu nu știu să pictez. Nu e vorba despre ce pictez, ci e vorba de proces în sine și cum mă simt eu în timp ce fac asta și cum mă aduc acolo. Exact. Iar faptul că chiar dacă e un pic de rezistență la început, până la urmă îți dai voie și te lași cursul și lași mâna și zici ok, hai să vedem ce iasă, îți induci o stare de calm, de relaxare, de bine, pur și simplu, în momentul în care ești acum. Și până la urmă ăsta este scopul nostru, să trăim în aici și acum, fiindcă acum se desfășoară viața, nu alteori. Iar da, situația și COVID-ul și pandemia și, ok, pe toți ne solicită, dar putem fiecare să facem ceva în direcția asta. Pare foarte frumos că te aduce în prezent desenul, în același timp, lăsându-te, te duce în zona aia imprevizibilă. Și ai spus tu la un moment dat ceva legat de adaptare. Ne ajută să ne putem adapta. Exact. E foarte fain lucrul ăsta. Atât în prezent, cât și te duce în partea imprevizibilă.
că de fapt acolo avem noi o problemă, cu imprevizibilitatea. Da, un Și necunoscut. COVID-ul asta ne-a și adus. Mhm. Și acceptarea și a faptului că nu e neapărat perfect, dar e bine și așa. Nu în sensul că las că merge, ci da, adaptez și fac acum la situația în care sunt. Nu o iau în dramatic, ci o iau în real. Ok, hai să vedem. Atâta tot. Și faptul că exersezi treaba asta și îți dai seama că de fapt, uite, cum e într-un desen, poți să încorporezi inclusiv mici greșeli, deja te porți altfel începând cu tine și terminând cu toți din jurul tău. Așa este. Da, despre asta e vorba. Și așa am ajuns să-mi pun tablou în dormitor la loc de cinste, cu toate imperfecțiunile lui. Mă Că bucur. așa mai ajuta să-mi sparg rezistențele, zicând că nu contează neapărat produsul final, nea marea operă de artă, cât conexiunea cu mine. Eu de altfel văd o conexiune cu copilul interior. De asta îmi imaginez că sunt așa de fericiți ei când dansează, când colorează. Și când dansează. Și când dansează, da, dar vorbeam acum de colorat. Da. Îmi imaginez că are foarte mare legătură, adică eu așa am simțit că mi-activez partea aceea de copil din mine care își dă voie, când când adultul și-a dat voie, da, dar care își dă voie să pur și simplu să se bucure de moment și să se relaxeze. Da, plus că de pe de altă parte, subconștientul nostru ne comunică tot felul de lucruri în feluri foarte aparte așa, atunci când ne dăm voie să fim creativi și să punem cumva pe hârtie sau fie că pictăm, fie că facem un alt fel de act de creație. Și după aia dacă stai și te uiți, de astea erau și exercițiile foarte frumoase cu lut. Absolut. Deci când stai și după aia și te uiți și vezi un sens, Da. Deci îți dai seama că sunt foarte multe metode. Eu aici v-am spus doar puțin, deci așa un pic, fiindcă nici măcar n-am discutat despre culori, de exemplu. Dar lumea asta e fabuloasă. Da, va trebui să mai stăm de vorbă despre lucrurile astea. Mai vorbim. Super. Foarte mult mi-a plăcut. Mulțumesc foarte mult. Mă bucur că v-a plăcut și că, uite ce fain să ne întâlnim așa.